Ai level up? Hai, bine v-am găsit la un nou videoclip. Suntem aici alături de Andrei. Salut! Și aici o să ne jucăm după cum ați văzut. Eu am dispărut și am apărut. Ok, opresc puțin ca să fac foc. Hai să dăm. Nu noi, că ne jucăm singuri. După aia ne jucăm cu tații. Cu alții doi care așteaptă să le vină rândul. Da, sunteți mici cu ai, dacă vă dai. A, vrei să te băgăm și cum? Plecat trec, plecat trec. Stai un pic. Ha, măi. Stai un pic. Știi cum era? Hai. Hai să desfără. Hai, bă, să-i dau și la câinii. Dacă nu mergi să-ți dăm meditație... Hai că i-am dat Hai, eu. Hai, dai start. Unde mergi? Dai din la level 8. Da, hai la level 8. Dai level 8. Tu! Ai level 7. Hai, bagă pe ăla să facem level. Păi care e asta? Asta, mă. Nu este, că nu și cum mergi. Da, A, pe ăla faci level. da, cred, nu știu. Nu pe ăla Hai, se mă, face după ceva level. aici. Se făcea pe primul. E, cine e ăsta? Mă, ai zis că Class. ți-am zis să nu Go. juri. Scuze. Scuzați. Dacă se mai aude cumva vreo palmă, să știți că-i Dălionul ăsta, că îi jură. Dumnezeu. Bine, dacă mai auziți, băgam iaș. Ceva în tine? Da, am uitat să vă spuneți, nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Hai să strângem 1500 de like-uri. la acest videoclip, dacă așa îți dorește Andrei. Da, Hai să-i îndeplinim dacă nu, visul. Dacă fița ta, dacă nu dai like, subscribe, Vine- mama lui e tatălui. Ce, mă? Dacă nu dai like și subscribe, mama lui e tatălui. Cum adică mama lui e tatălui? Știu Haide, mă, că e pe zombie asta. nu e pe zombie, mă. E cu player, mă. Uite, Player. bă, player, uite-l. Vezi? Solobanii. Da, proști mai sunt și Ca. player. Mă, pot schimba arma dacă omor pe cineva. Da, mă? Da. Eu am AK acum. Groză am acum. Vezi? Și eu maca. Vezi, schimba arma. Uite, uite. Primim și viață. Da. Mamă! Ai văzut ce șmecher? Mai jucăm la altă asta, nu? Da, Noi. dacă nu mai... Da. Da, mă, nu. Uuu, a devenit deja... Ai ajuns la, bă, mă trece ăsta. E 3-1, bă. Nu, m-am ajuns la altă armă. Asta. Nu, aca, bă, mi-a tras... Mamă, câți bani am făcut. Știu, îți dă bani. Mulți. Bă, dar jucăm 3 contra 4. dă viață, frate. Ce 3 contra 4? Sunt 3 contra A 2. ieșit. Tu știai că poți să te duci aici, Cipriane? Și să te sui pe asta aici? Aude, și stai aici ca rege. Cap. Ciprian, mă vezi? Mamă, ce i-a dat? Uau! Ce-a dat-o lui Merve? Mamă, Cipri. M-am marut pe picioare. Bă, eu sunt înaintea ta, deci gura. Mă. Bă, dar... Bă, dar oare cred că o să ajute să ne dea armă de aia care știi tu să joci bine, Andrei? Auzi, fac... Păi normal că dă. Mă, băi, gata, am ajuns. Tu la ce ești? Mă, băi, deja te-am trecut, frate. Nu mai trecut fram. Bă, să mor pe tine. Gata, suntem la același nivel. Dăm palmă. Dăm palmă, băi. Cipri, te-am întrecut. Bine. Bă, frate, dar vreau și eu să mai omor. Mai lasă și mie, Andrei. Bă, what the fuck? Ai văzut cum a... Shotgun! Ai văzut cum a apărut asta aici? Păi știu că acolo se spawnează ele. Iar ai adus, mă, suc? Cipri. Eu? Da. Cred că da. Pă, și dulce. Nu știu cum fac. Păi cum, bă?
Bă, cum frate? Cipri, cu mai mare nivel, bă. Vrei mai tu să zici asta? Că schimba arma, în ce vrei tu. Bine, nu în ce vrei. Mamă, ce e mai proastă armă, Ciprian. Cum mă omor tu cu aia? Nu știu, frate, mai avea 300 de bănuți. Frate, nu e vina mea, jocul ți alege. Bă, vezi că e una acolo, what the fuck. Ai e femeie, bă. Poate îți dau... Bă, dar mai lăsați și să-i omori pe ăștia să scap de arma asta nasoală. Păi omoare, ce nu te las? Voi, că mi-i omorât. Uite, bă, uite aici, mă. În sfârșit! Mamă, ce-am... Mamă, mi-a dat arma care tu joci cel mai bine cu aia. Dă-mi, că dau eu. Da, mă. Cipri, fii atent, Cipri. Stai, bă, că stă în spatele tău. Cred că și-a mai auzit o jurătură. Ce jură? Cu aia. Uai. Uite, bă. Du-te! Dai, mă, cu shotgun-ul, că nu mai scap de shotgun. Păi am dat cu shotgun. Am proasta aia de armă. Unde e, mă, mare? Cine, mă, Ianiț, mă, vrei să zici? Nu, Marinică mă referam. Păi Marica nu joacă, joacă la rank. Păi știu, Da, mă, să jucăm la 3 la rank și Ianiț o să aibă ele. Bă, vezi că i-am dat eu de mail-ul ăla. E, tăcțită, bă, ia. Bă, dar la mine de ce nu se uită, mă, nimeni, a? Două capuri, bă! Ca să vedă și ce cap dau eu. Două capuri. Păi tu ce faci? Ia, stai pe loc. Du-te, bă, că să plictisește lumea, mă. Eu, mă? Da, bă, tu ce faci? Mă, ce cap i-am dat? Bă, frate. Bă, Păi stai eu pe loc, dar nu ai stat ca prostul. bă, fii atent că mie nu-mi dă viață deloc, frate. Nu, bă, frate, eu aveam șansa mea ca să-i omor și mi-am luat. Că i-am dat eu 500 de... Nu 500, 1500. Bă, ne mai bate ăștia de 2 ori și noi ne-a prins. Frate, am ajuns și eu la sniper și vezi că mai am un pic și eu îl omor. Fii atent aici. Bă, stai pe spate, mă. De ce stai, mă, pe spate? I-ai dat-o, mă? Du-te! Bă, dacă, bă, mi-au omorât ele. Bă, eu... Ioanese, de ce mi-ai omorât, mă, frate? De ce? Te bași tu să mi-ai omor? Bine, mă, ce cap i-am dat? Vezi că am pistol acum, frate. Bă, îmi dai și mie, bă, Andrei, să joci? Dă, mă, coace. Na, joacă tu, frate, și dai și mie pistolul. Da, În sfârșit am și o armă mai bună decât capurile alea. Mamă, ce mare tableta asta. Mama, ai trecut drept pe lângă mine. Da, știu. Ce mare tableta asta. Cum mă vrei să trag eu, mă, dacă... Uite, mă, Cipri. Fii atent, Cipri. Îl aștepți aici. Uite-l, bă. Ăla are... Gata. Da, bă, puteai să-ți deschid altă armă, da. Gata, mă, ce-am luat. Vezi? Mamă, da, ce bine Stai. pe pistol, nu mai stau așa, cu mare grijă. Bă, ce cam mi-a dat? What the fuck? Și-a fost, bă, aia, ne-a dat la ambii cap. Hai să mergem amândoi în aceeași parte. What the fuck? Ce-a fost aia, mă? Ce-a fost? Păi tu ce să scapi? Că nu scap niciun lucru. Ba da, Ia, cum să... am omorât 700. Cap. Deagle, nice. Vrei să joci tu pe asta? Nu. Cu Deagle-ul? Fii atent, Cipri. Cipri, Vezi că vine una, vezi că vine vrei să te una. arăt eu? Cum e să ducă capul? Fii atent. Mă, Salut, ce mai schimb periat. cap. Tigaie, nice. Mă, uite bă aici, stai. Păi eu dau cu tigaie. Stai, fii atent. Nu-i mai da, mă, dai mult damage, încât să pot eu să trag Stai în așa, ea păi să eu iau. mai Dania, că-i dau eu de mult. Nu mai da, mă, bro. Ai murit, mă? 13 kill-uri din 13 kill-uri. Eu cât am mult. Tu ai mai puțin. Hai, Ani, să ieși afară. Uite, mă, că mai pot să joc la alt. Gata, am lăsat. Mai putem să jucăm. Auzi, ai la un antrenament, mă. Da, con. Nu fă la antrenament. La antrenament. Hai la... Da, bă, să vadă și abonații cum jucăm noi la Eu. antrenament. Că tu nu știi.
Ba, nu știu. Hai, mă, Ce de- a făcut înainte, mă, Hai, mă, primul de- 40 de kiluri? Stai, mă, repede că Dacă nu știi ce înseamnă kiluri, Da, mă, adică da, pentru noi ce înseamnă Nu, kiluri... da, mă, la nimeni, dai start. Bă, nu mai faceți, mă, gălăgii. Deci, da. Killurile pentru noi înseamnă cine e cel mai bun la joc cu o Eu. armă. Eu, bă, că tu nici tu dai capuri. Tu de pe faci că dai capuri. Mai ții minte când ai vrut să tragi mine de mi-ai tras... Da, și ți arată că mi-ai dat cap. Păi, mi-arată că ți-am dat capul. Dar că nu dădeai să-i cap atunci. Și eu dacă dădeam. Hai, mă, hai Ciprian, să te văd, să vezi, să văd abuna ce cap dau. Să vezi ce cap îți dau eu cu... Da, da, da. Hai să... Bă, Ai murit? n-am bunaților, să vezi ce cap i-am dat. Mama, m-am urcat pe acasă. Pe ce vrei? Pe casă. Muzică. Cipri, acolo ești? Bă, nu mai da, bă. Nu sunt, nu am fost. Nu ești tu. Bă, du-te! Nu am fost eu, bă, uite-te. Un kill. Mult cap i-am dat. Un kill. 3 kg. 2 kiluri. Unde ești, mă, Cipri? Ca să văd 2 abuna. killuri. Cap. Vezi, prostule? 2 killuri. Bă, Andreea, n-avem voie să ne omorăm. De ce? Vezi ce cap da? Mă, ce cap le dau la frate? 3 killuri. Care dăm? 4 kill. 6 kg. 4 kill. Băi, care eu? A, deci așa fac. Bă, cu ce naibii faci, bă, acolo? Ba, m-am uitat un pic în telefonul meu pe care joacă Andrei și nu știți cum mi se învârte lui ecranul. El nici n-ar și înțelege. Gândește-te să jucăm Free Fire la școală. Mamă, ce tare ar fi. Să învățăm Free Fire. O să dăm capuri. Da, păi eu știu deja. 5 killuri. Zi unde ești, mă, Cipri, zi unde ești. Arată-mi unde ești. De 3 părți mi-am luat de Stai mine. așa că stau lângă tine ca să văd unde ești. Să câte kiluri ai, bă? 5 killuri. Da, ai că ai 20. Da, mă, uite. Am 6 bani. Cap. Vezi că i-am dat eu cablul aia dacă vrei. Bă, frate! N-am putut să mă mișc, că am murit. 6 killuri. Auzi, Cipri. Cipri. De ce pui baglă? Taci din gură. Că știam eu că vii. Bun, ce cap i-am dat să-mi dau. Killuri. Mamă. De ce vii mă la mine? Nu fi numai la tine. 6 killuri. 7 killuri am. Ce cap i-am dat? Bă, frate, nu era corect. Bă, nu veni. Uite, frate, uite la ce mă refer. Nu e normal, am intrat. Uite. Ți se pare foarte amuzant. Da, 8 foarte. killuri. Bă, unde ești, mă? Îmi sare inima din piept când zici să tragi în Dar nu mă trage că... Mă, 33 la... Nu. 30 la cap. De ce tragi, mă, cu bombe? Dă-mă, 8 nu se dă killuri asta. am, bă. Bă, de numai care dă-mă cu bombe. Bă, nu eu dau cu bombe. Mamă, dă unul cu Eu dau bombe. cu shotgun. Le dau cu pâine. Bă, dar dacă dai cu bombele, nu dai. Ah, ce-a dat. Mamă, ce ți-am dat-o? Da, vreau să dau cu bombe. Păi, nu. Vrei tu să dai cu deagle? 9 killuri. Mă, ce cap i-am dat? M-am crezut că tu erai ăla. Bă, de ce tragi, mă, Ianise? Mă, eu cred că unul e criminalul roșu, bă. Da. Uite ăsta, uite. Unde ești, bă? Bă, vezi că de ajut. Nu poate. Mă, ce-am dat-o lui ăla. Ce, mă, eu nu eram după niciun glu. Că eu sunt ăla care am pus glusul. Trebuie. Bă, eu am murit. M-am făcut că am murit și am mers.
Bă, doamne, gura, băi. Eu avem mai multe ca tine, eu am Cât ai? 15, bă. Eu am 15. Să mor tu că ai 5. 10 kg. M-a trecut. Eu când ți-am zis că sunt mai bun, Păi cu arma aia, bă. Frate. Argentina acolo ești, nu? am fost acolo. Ui, doi la viață am dat ură să... 3 kg. Uite! Coai. Bă, dar îmi vine să înjur, dar nu pot, că știu că filmez. Păi nu mă scoate filmarea. Da, mă, să fac eu filmare și după să o scot. După ce că mai chinuie 3 ore. Bă, dar cine să Ca. treacă cu bombe? Bă, câte ai? Eu? Mhm. 60. Tu? Hai că ai făcut tu 60. Uite, bă! Frate, Uite câte am, băi. 70. Bă, tu? 18. Îmi vine să-i dau una la tabletă. Da? De nervi. Auzi și mie, să nu tragi cu esența ăsta. Am glumit, frate. Dacă și eu am încredere mereu în tine. Mamă, ce câte kiluri am. Lasă, eu sunt ăsta, nu trage că te-am ajutat. Nu, eu vreau să fie prieten. Bine, ești Lasă, prieten. lasă, dă-te, dă-te. Vezi că mai e una, vezi că e... Eu mă prefac că a murit. I-ai dat? I-am dat-o, dar când am pus glue. Da? Păi și ei murit? Bă, ce m-am speriat de asta. Vezi că am dat eu alocul, dacă îți dă și ție viață, e bine. Mi-a dat. Un pumn în gură. Mamă, ce cap în el. Băi, uite-i bă pe ăștia. Da? Dar m-a ajutat. L-am omorât și pe Ianis. Cine dă? Tu, mă, cine? Eu? Ce ai, mă, nebunit? Bă, dar... 21 ai tu și eu am 20. Și eu 22. Cum? Bă, dar ce Dacă zic că 22. cu bombe? Nu, e o coaie! Băi, ai văzut cum i-am dat cap? Se vede pe cameră cum i-am dat cap. Da, o să mă uit pe live să văd. Hai că și fac eu live acum. Da, ești? Nu, mă, nu se numește live video. Așa. Că dacă făceam live, ne vedeam și fețe. Ce vrei? Că nu vezi că de omoară. Mara, păi dă una cu bombe, bă. Bă, eu mă piciorul să trec de aici și așa. Dă una cu bombe. Mai la te drecu. Bă! Ce primă? Am jurat că nu trebuie să înjur. Asta nu mai vie, mă, ăla. Bă, frate, scuzați ce s-a auzit, dar... Nu vreau să mă enervez, mă de ce drecu. Bă, dar de ce ești, bă? Uite, da. Hai, mă, că mai un pic... Bine, băi. Auzi? Unde-i? Mă, cât ai făcut? Eu, 200. 23. 29. Mă, tu când... 30. Mamă, bă, 31. bă, da, eu... Nu. Guys, îmi pare rău dacă vrea să mai merg la antrenament, dar sunt obligat să ies. De ce? Nu mai vreau să joc, frate. Hai, are să ieși afară. Stai așa că e, dar nu Hai, bă, merge. că mai aveam puțin și E, ce să câștigi? Mă, îmi pare rău, dar videoclipul o să dureze maxim, cred că o oră. Hai, bă, că nu-și bun de nimic, Ciprian. După ne uităm la filmare. Stai, bă! Hai să facem rum cam. Hai ieșiți, hai ieșiți. Sper Ce că mai după... să fac eu? Hai. Am showroom. Las că fac eu, nu mai știu. Jucăm la Da. antrenament? Sper că după aia merge, da? Că... Ai sperat tu? Ce vrei să văd? Te-a dus suc. Da. Mai repede, mă! Gata, ia să vedem. Te rog eu. Bine, mă! Bine, Bă, dacă mă! îmi dă 2 de ales, cel mai bucuros Bine, copil. bine, te mulțumesc! Mulțumesc! Bă, du-te, bă, că... mai dau una. Mulțumesc, Doamne! Știi cine nu merge? Ianis. Nu merge Ianis. Hai, mă, hai, Doamne, hai! Hai, bă! Ceva bun! Bagați, mă, Cipri! Bă, bagă-te pe Ce mi-a dat, partea mă? aia. Îmi mai trebuie! Îmi mai trebuie! Da.
Ce mă țip eu? Mă țip Nu ne mai trebuie. Stai să dă-mă pe la afară. Mă, dă-i mă afară. Păi bagă-te cu Marin, frate. Stai că acum. Hai mai repede că... Gata, Bă, șterge. dar Marine, nu mai te băga cu mine. Bagă-te pe ăla. Vezi, Repede, nu așa. Nu așa, frate. Hai, că m-am băgat. Bagă-te pe ăla. Stai că m-am băgat. Stai să... Băi, nu cu mine a zis. Stai un pic. Băi, Ianife, poate nu te las să-ți faci drum cu mine. Bă, de ce? M-am băgat cu Cipi. Da. E bună? Nu cu Cipi. Da. Păi, ia... Hai, mă. Dă invitația lui Marin dacă... Nu ia. Oh! Ia, bă, ăsta, dă invitațiilor. Lui Ianis. Nu cred că l-am. Ianise, dă-ne invitație. Uite-l, mă. Nu mă lasă. De ce nu, mă? Pentru că e pe dăla. Bă, ce? Bă, tu ești în joc, mă? În grup ceva? Nu. Haideți, mă! Voi afară. Hai, dă-i, mă, starsă. Ce-ai, mă, Mama, dă-mi invitație. Mamă, îți far capul. Ce te-a băgat Hai, cu bă, tine? filmezi? Bă, da, filmez. Așa. Hai să vedeți și că îi dau acum, da? Bă, dați-mi invitație. Bă, nu putem, că nu ne dădea voie. Bă, ce-am dat, mă? Poți să se runde! Ăsta e numai adevărat. Luați-vă Deagle și vedeți că nu e de-astea automate. Ce dare automat? Vedeți că aveți 6 runde, fraților. 6 runde? Da. Ia vedeți, puteți să vă omorți? Nu. Nu, puteți să săriți tare, mă. Nu putem, frate. Bă, Vedeți nu că- mai trage în mine, Vedeți că Marinică. puteți să săriți tare, mă. Cum adică? Mamă. Păi știi ce ușor vă bat? Ieși la rai, că mă lasă. Care e asta? Baru trage. De ce, mă? Nu mă trebuie că nu e greu de automat. De ce faci scături? Bă, nu, dar nu. Bă, n-ai voie, Thompson. Bă, Bă, cine a zis că n-are voie? Nimeni n-a zis că n-ai voie. Avem voie să ne luăm orice o armă Ba vrem. nu, Deagle prima oară. Bine, Deagle. Bă, n-ai voie cu Thompson. Bă, dar nu mai vreau, frate. Acum mai aveți voie să luați arme. Trebuia în prima oară să luați Deagle. Hai, bă, Marinică, vină cu mine că-l bătem pe ăsta. Bine, mă, hai. V-am lăsat prima oară, a doua oară nu. Da. Ne ziceai, domne, să Dai, vezi. uitați-vă bine în ecran la Ciprian. Uitați-vă bine în ecran la Ciprian. Vină-mă după mine. Nu, vin nicăieri, bă. Nu știu, uite mai încolo. Vină, mă, ce faci? Nu vin, băi, îl cheamă pe Marin tău, că nu vin nicăieri. Era sarcastic. Păi crezi că nu... Vezi, bă, că vine aici. Și ce fac dacă vin acolo? Ești mort. S-a mort, bă! Vei că ți-a zis că ești mort dacă vii? De ce dai mă cu Thompson? Căpulescu, Păi luați Thompson, mă! Doamne, doamne, Căpulescu. Păi dar de ce luați Thompson, mă? Dar nimeni acum ai zis că avem voie să ne luăm arme. Da, păi, dar nu mai vă luați Thompson. Hai, bă, dacă nu, uite așa. Nu e aceeași armă. Peti, patigaiter! Pate, velica, zica. Nu chiar i-am dat de veci? Nu știu cu ai. Da, și... Nu, Ciprian. Iată că-ți bagă viață. Taci, mă. Îi dai indicii. El trebuie să te omoare pe tine. Nu te ducea de Ia. Vine Marin cu Thompson la mine. Păi, Mamă, l-am văzut pe Andrei. Îl văd. la ce? Era la ăla și acum a vin spre Da. mine. Da, unde știu? Păi dacă te văd. Ia, dau Marina. Dau cu Thompson. Bă, dar tu de ce plutești în puii mei? Băi, eu nu plutesc, dau capul. Ia ieși, mă, hai. Ieși de arătare. Nu vreau, mă. Ai, nu e frică? Ție. E frică să iasă la arătare. Vine Marin pe partea asta, eu tot. Bă! Cu gura, mă!
Ce-a dat Frate lângă frate, atunci când e mare un dușman pe oră, cât e un dușman mare. Când seamănă din La putările. Când fost par capul, acum așa. O, și cum eu vă lăsă. Da, mă, hai că ne lăsai tu vreodată. Bossule, spui mă să mănânci? Nu vreau. Zi, mă! Îmi spui să mănânci? Ți-aduc Am tort? mâncat. Ți-aduc tort să mănânci? Hai că spui tort. Nu vreau. Hai, mă! Nu, De ce, mă? că îmi filmez pe YouTube. Lasă-mă filmarea, mă. Ți-aduc, mă? Ai spui pe farfurie așa. Vrei? Nu. Ți-aduc sus? Mm-mm. Ți-a zis cum vrei, da? Da. Ia du-te, ta. Am unde să te scăpulescu. Da, Căpulescu, tu ești. Știi de ce te cheamă Căpulescu? Că... Adăneană. De ce pui cu voi? Dacă ești mic, stai aici la tu. Păi eu m-am suit în casă, bă. A, știu de ce. Mă urc sus pe casă, bă. Hai vină, că te aștept. S-au venit pe ei, poate doar nu vă spar capul, sunt pe sus pe casă. Da, ești, eu sunt. S-a fiu e! Mare uturma pe mără! Aia Marine, mai cât ea? Când uturma mare, bă, că s-a unit din nou. Băi, vezi că să vezi. Bă, Banca bam, dar nu mi-ai dat. Cipri, ia vreun cociu. Păi scoate capul de gândit. Nu scoate capul de gândit. Mamă, firai tu. Bă, mi-o bag aia de armură. Bă, tu te dai cu mai jos. Hai mă, hai, ce mai? Ia. Bă, e numai în gluz de rău, bă, mă. Ce te dai la cap? Mă. Nu aveam viață. Ce-ai făcut, frate? Nu mai aveam Ce-ai făcut, mă? Hai zi, hai, Nu mai hai. aveam viață. Frate lângă frate, atunci când e moare un dușman pe oră, Lasă-mă, cât e un oameni, că e dușman nebunesc. mare. Contă-te. Păi da, bă, da, asta înseamnă că dacă moare un frate, ăla se răzbună pe ăla. Deci, Auzi? Creier. Nu mai bine să taci, că eu vă las chiar. Bă, tu te mai încolo, că îți văd în telefon. Mai știi că eu iar vă baluna. a, da, mă, tu mă vedeai Tu pe... știi că eu vă las, nu? Da? Da, mă, ne lași. Eu vă las pe bune de... Nu Pe cu bune de îmi zic că vă las, bă. Mi-e drept că sunteți. Da, mama, din aibii. Vă urcați pe aici, nu? Păi credeți că mă lăsați? Credeți că vă las? Unde sunteți mai drept? Bă, am zis că nu jurăm. Păi nu s-auzi nimic. Ce să... Da, nu deloc. Păi dar unde sunteți? Că am dat pe tare, se aude totul. Păi eu nu aud nimic. Păi tu n-auzi, dar pe filmare se aude. Băi, am picat acolo, jos. Păi sar pe butoi. Nu merge. Cum mă? Nu merge. Sar pe butoi că mori prost. Păi m-a luat apa. Nu, băi! Sar pe butoi. M-a luat apa. n-am- Păi de sar pe butoi, băi. Mamă, l-am văzut pe prost. Unde sunt, mă, frate? Unde ești, mă? Te ia zona? Bă, eu mor. Te-am făcut să te duci acolo. Să mor. Bă! Eram acolo că știam că o să sari. Cum ai da, mă? Cum ai da, mă? Am pus cu... Sunteți gemeni, nu știu care sunteți, mă. Aveți pleiere la fel. Păi dacă... Știi cum e melodia, frate lângă frate? Auziți? Vedeți că mi-ați luat sniper. E Bă, ăsta a venit de la școala Andrei și e plin numai de voturi. Numai nume pe el are. Ce să mă? Bă, vedeți că am luat sniper. Bă, fiți atenți. Hai, Guys, hai, uitați și rălul ăsta. Bă, tu poți așa ceva. Hop. Hopa. Iisului de la un pan, că mare putere, nu sunt bune de pane, că sunt bune mere. E să vă văd că mi-a luat sniper și ați belit pula. Scuzați-mă. Dar mă enervează proști. Care... Auziți, îmi Care- dați și mie un grup? N-avem coaie. Cum mă n-am? N-avem. Că le-am uitat.
De ce dai drona? Ca să văd unde sunteți față. Aaaa! Am înțeles. Nu aveam încărcat arma. Adică sniper. Și așa nu puteai să-mi dai cap, că stăteam după zi, dădeam un pic. Hai mă că băgam mai pe zi. pot. Stai așa. Am avut 4 kill-uri, bă, tu ai avut 2 kill-uri. Dați-mi și mie invitație. Bă, să nu ieșiți afară că mai am urul. Hai, dai. Hai să 21, 20. Hai, bă, nu Dă-l pe la afară. Pe ce? Hai, bagă-mă și pe Hai, ăsta. merge pe Ianis, merge. Merge, mă? Nu merge, mă. Bă, Ianis, e în grup ceva? Nu, mă. Nu e mai în grup, dar... Hai să... Fraier. Am uitat să bag pe gluri infinite, am uitat. Bă, mi pe mine. Bă, tu nu mergi. De ce? Bă, da. Bă, știi ce vreau să facem de acum? Să mai tăiem din ăsta. Adică dacă cumva eu mor... Bă, ca... luați acum armă. Luați armă. Bă, și vrei să filmăm și altceva? Un Stumble Guys? Nu, bă, nu mai fi fare, că eu nu asta bă. Ui, de la bădaui, de la bădaui. Păi e sar, bă, că puteam să sar eu peste linie și să mă duc la Andrei să-l omor. Că vreau să văd cum sângerează. Da. Ce faci, mă, aici ca o maimuță? Dacă sunteți mecheri, ai în casă la voi. Păi, ești atent cum te mă uită la mine. Hai, la caz la voi dacă sunteți mici. Hai, aveți curaj să veniți? În caz la voi? Care casă, mă, la? La asta de aici, în ambarul ăsta. Hai la voi, în ambar. Dacă sunteți mici și vreți pe filmare așa. Bă, coaie, mă așteptam la așa ceva. Eu știu cum, te las să-ți dea viață. Hai bă, dai viață, mă. Bă, Eu plec. bă, nu te duce prostul! Nu mă, eu plec, am plecat. Trecem cu amă și Dați dăm viață. viață. Bă, de ce ești, mă, rău? Că ai văzut că eu atunci ți-am dat viață? Hai bă, dați viață, mă. Hai bă, de viață. Maleu. Îi dăm o viață? Da. Unde-i bă, că nimeni care nu-i dă viață? Bă, l-am văzut, ea a trecut pe lângă mine. Unde-i bă, că eu te văd aloc. Eu m-am băgat după scară. Bă, e aici, e aici! Mare că vezi, nu te duce sus! Mamă, ce prost. Bă, mai... Dai, mă, rupe-l! Vezi, are că eu mor cu capul, cu pumnii. Ia mă. Trebuia să-i dau cu capul. Mă, că ai văzut că l-am dat cu arma. L-am lăsat, Cipri. Îmi cumpere și un level. Cipri. Bă, Cipri. Bă, stai bă, să-mi ieși o altă armă. Cipri, ai văzut că eu n-am dat cu arma. V-am lăsat, da? Bă, stai că uite că v-am lăsat. Mi-ai lăsat pe Vezi că am un MP-ul, ai grijă. Ai, și ce-mi faci mie cu căcatul ăla? Băi, și mă așteptam că o să stai după col, să ne aștept. Da, mă așteptam și eu că o să vină Marin, dar ai văzut că am dat cu pumnii, eu n-am dat cu nimic cu armă, n-am dat deloc cu armă. Du-te-mi! Am zis că eu cu MP-ul sunt bun. Hai, dă-i viață. Vreau că vine, bă. Dă-i viață, Fran. Căpulescu, eu v-am zis că... Eu v-am zis că-s bun cu... MP-ul. Ai belită. Faci tu acum pe șmecherul, să știi că te-am lăsat. Da. De-am Frate, hai mă că mă bag în zonă, hai. Bă, nu mă, stai și joacă, Hai mă că mă bag dacă în stai și zonă. joacă. Bă, ce-mi bate inima. Bă, deja de Bă, dar îmi bate inima. 34 și 27 de secunde filmăm. Bă, eu zic că mai dăm meciul ăsta și încheiem să mai facem și alt. Că cred că s-a și plictisit oamenii de când se uită. Mă, cum n-a sărit suficient? Știi ce o să scriu acolo? Unde se uită 3 ratați care nu știe să joace. De ce scrii așa? Nu, bă, nu scriu așa. Andrei, vrei să de strigă.
Ia, să-ți tragi cu familia, de ce tragi? De ce tragi, mă? Du-te, mă, Marin. Nu vreau. Poți și cum tu ești mor, bă. Du-te, mă. Ce vrei, ma? Da, mă, ăsta să-mi... Să moră Cipilan, unde -i? Bă, m-a pus pe burtă, nu! Nu! Șmecherie. Unde a fost, Nu bă? trebuie să joc și o rundă cu tabletă să văd cum e? Da, mă, joacă. Eu nu zic, mă, frate. Și așa. Mă, puteți tot aici. Bă! Bă, vezi că e chiar mai sunt. Mă, și tu aici ți... Miroase șoriciu care l-am mâncat mai de mult, a porc print. Mirosea căcat șoriciul ăla. Cred că l-a spus în curpă ăla. Băi, da. Mirosea numai a Filmam căcat. de 35 de secunde, Bă, vezi că ești mai prost. 56. Bă, hai să vă spun ceva, guys. Eu acum joc de pe telefonul Marinica. Marinica joacă de pe tabletă. Deci acum ce vedeți că joacă, să nu știți că eu... Să nu credeți că sunt eu, e prietenul meu. Care e în clasa 7 cu sorul meu. Cot. E 7. Mai clasa 7. Dar unde-i măi ăsta? Mă cheamă. Ciprian? Da. Nu știu cu aia. Iar nu. Bă, cucuritoare, pula mea. De ce dați, mă, cucuritoare? Cum e Fran să joci pe tabletă? Bă, sincer e mai bine. Pentru că aici e ecranul foarte mic. După ce te joci 2 minute și iei telefonul, eu și mai știi să joci, nu? Bă, băieți, îmi dați și mie niște nu? Nu avem cu aia. Uite așa, nu. Bă. Îți place să zici mereu la ăla, să-l scoți, nu? Da. Bă, e a 4-a oară când vin la tine acasă. Dacă odată nu vii și tu la Păi nu mine... mă lasă, bă, uite, deși Marin ca zice că nu mă lasă. Bă, nici pe mine nu mă lăsa mami. M-am rugat o sumă să vină să mă lase. Roagă-te și tu așa. Nu, bă, că pe mine mă bată, ia. Pe tine de bate. Și pe mine nu mi-a dat vreo 3 palme. De mi-a sărit toți dinții din gură. Bă, dar nu mai stau de cum e pe o băga mai cu mama, nu te te Mamă, firai tu să fii că te-am văzut pe unde ești. Marică, hai că vin să te salvez. Uite dracu, dus că băi, n-ar dat, du-te acolo. First blood. Am spus și mă răspund. Eram singur, bă, băiatule. Bă, ce cap! Da. Bă, ce cap i-am dat! Bă, ce cap i-am dat, frate! Ce cap i-am dat, n-am zis. 4. Bă, e 4-1. Bă, ce mic e! Bă, ce mic e! Poate e costum toată bătăitoare. Bă, mâncați-și gura ta, doamne. Eu zic să stai acolo, nu zic acolo. Bă, dar știi ce e foarte tare? Bă, dar voi pe unde vă duceți, bă? Putem. Ia, a rămas noi, ce? Taci din gură că dacă vii peste mine ai belit. Ia, mă, ia unde? O cauți cu numărarea, bă. Da. Blochez ca să nu poți Uite pe veni. Marini, că... Bă, nu e corect. First blood. O, că te văd că ești în spatele meu. Mamă, ce avem, mă, bă! Aoleu, are aia cu 3 bă. Ia vină cu ce? Nu mai vrei. Bă, ceva în tine, bă, ce? Nu mai băgă să zic. Unde să mă știu, bă? În casă, dă-te dracu. Nu pot să... De ce casă sunt? Stai, bă, un pic al mai de mișca. Ce, mă? Nu! Pune drăma.
Zi-mă că n-ai dat-o, frate. Cum ai dat? Sincer, Pecu. Păi vine la mine, dar nu dau bombă. Ah, ok, am înțeles. Ce zici și eu? Păi vine un con. Nu, că nu merge să-i dai pe scut. Bă, nu merge. Bă, ar trebui să-mi dea voie să trag prin scut, pentru că era scutul meu. Nu merge. Nu merge să tragi. Mamă, ce captă cu s-a făcut să vă câștig, eu sper casca. Bă, dar nu poți să-mi dau pușca aia. Bă, dacă ți-o iei pe asta și dacă faci și tu la fel, că acum, da-ți-ar Dumnezeu sănătate să-ți dea, Doamne firiești, popa să te pânzești. Legal. Bă, dar tu de ce mergi? Dracu, sări. Ceau. Am jucat tati. Nu joacă, mă, așa merge, nu bine. A, că ți-a luat telefonul tău. Ia, care trage, mă? Să-mi bag ceva. Care trage, mă? A, dar dacă joacă el, dacă el nu joacă, ăla e mai deștept. Cap. Mamă, ce am primit aici la grup. Arunc asta. Nu, shotgun-ul ăsta, că nu-mi place. Mamă, dar ce armă strălucitoare acolo. Sper că nu vii la drop, da? Că vreau să-mi arunc cu shotgun-ul. Eram sigur, băi! Câte viață mă lasă? Mamă, și-a luat și shotgun-ul ăla, burău! Mi-a luat și shotgun-ul. Și ca cai când e turbat. Auzi, îmi dă și un grup? N-avem fram. Ia, bine, Cipri! Deschide-te să-l vei acum, fii atent. Vezi că mă... Ia dă bă să joc și o rândă. Nu, Zi bă ce pe să-mi dai. nu. Dă mă, Nu, bă, e drumul meu. Zi bă Cipi. Zi, bă, Cipri, să bă, să joc. Dă bă. Hai, mă, fuga. Lasă bă să joc. Uite că miște pe cap. Eu mor. O trage în mine, mă, să ai kill-uri. Bă, și... Dai, mă, așa, nu. Ți-am dat 60 și tu la cap, bă. Câte vieți mai ai, bă? Ți-am dat și un shotgun. Mai aveam 100. Bă, ți-am dat și un shotgun. Cât timp mă trebuia să Pe cu Păi shotgun. mi-am dat și Hai viața. că am 33, 32, 31. Deci nu le ia. Hai, pe Ia, am 4 de 4. Hai, bă, Ianis, ești în meci? Da. Andrei. Lucana. Eu pană, uite. Lucana. Bă, stai să oprim din filmat. Hai să luăm. Eu ies. Bă, de ce?